și salutare tuturor! Astăzi vom face unboxing la noua mea kendama. De la Kendama X. Noua mea kendama. Îl facem din cutie. Bullet Spike. Așa. Este de la Kendama X. Nu întrebați de ce. Să fim un pic cam pe grabă, că trebuie să mă duc undeva. Cam aceea... Hai că. Deci mai avem aici... Din asta care nu... Ei, sunt efectiv absolut netile. Aici în cutie mai avem... alță cu string glue și cu un rulmen, da. Și aici două sticăre și să vedem kendama. Avem din asta care să nu se... Și să verificăm. Mamă! Stați o sără că e beleu. Bă, câtă hață are! Deci, clipul destul de bună pe stoluri. Și are aici găuzoiul, crateroiul. Să dăm repede niște tricuri cu ea. Bine, tricuri puțin spus, că sunt pe grabă destul de mult. Dar avem o ață de hai că. Să încercăm un... Nu întrebați de ce am pus-o cu mâna. O să punem cu așa cum face Andrei Bogdan. Băi, bună! Cam acesta a fost unboxing-ul nostru. O să urmeze niște videoclipuri cu această kendama. Și nu uitați să vă abonați la acest canal. Și... să vă abonați și să dați un like. Pa, pa!